Salutare! Deschidem astăzi un colet de la un urmăritor. E ceva de reparat, dar ceva mai deosebit decât fac eu de obicei. Păstrez AVB-ul ca să știm unde să returnăm. Din câte țin minte, era ceva la un telefon Android cu un microfon de montat. Cred, oricum era ceva de microsoldering, nu s-a de investigat. Hai să vedem ce este aici. Nu mai țin minte exact, parcă de două chestii discutasem. M-am și uitat în convorbirile de WhatsApp, dar cred că am vorbit doar pe telefon. Sincer, chiar nu mai țin minte. Să vedem ce avem, surpriză. Ce avem de lucru. 7000 de cutii. Aici avem niște piese, par a fi niște microfoane și niște rezistențe. Da, țin minte că am menționat și o rezistență. O rezistență ruptă de pe placă. Să vedem. Ce să fie? Bun, sunt două telefoane. Ai un iPhone SE. Da, țin minte că de SE-ul ăsta am vorbit, nu prea repar SE-uri pentru că au o problemă din fabrică unde se rup niște trasee și generează tot felul de issue-uri după aia. Nu prea pot da garanție pe lucrare. Da, dar nu mai țin minte ce trebuie făcut la el. Bun, și asta cred că este Android-ul, un Sony Xperia scrie pe el. N-am văzut niciodată de asta, nu știu cum se desfac. Că avem un flex aici. Bun, și asta e ecranul, cred. Așa, și aici am impresia că este microfonul cu pricina. Bun, și de desubt văd că este ceva, un flash. Cel puțin. Nu știu dacă e și camera. Ceva senzor este acolo. Să vedem cum se desface chestia asta. E interesant. Să o iasă cu tot așa. Aici este un flex. Dincoace mai este un flex. Să vedem încet să nu rupem ceva. Nu sunt familiar deloc cu chestiile astea. Bun, și așa s-a desfăcut. Ce interesant. Bun, hai să vedem aici. Trecem la microscop. Așa, bun, 9 secundă. Da, aici este un pic de lucru. Văd că a fost pus aici și ceva solder mask. Și aici avem microfonul, iar pe partea alta avem o rezistență. Bun, ia să vedem. Oare aici să fie rezistența lipsă? Deci asta clar este microfonul.
Da, nu înțeleg ce s-a întâmplat cu placa asta și de ce e pusă masca aici. A fost stricată și refăcută. Hai să dăm jos microfonul să vedem cum arată. Nu prea știu exact ce temperaturi să folosim aici. Bun, stai să mi-a rămas camera nepregătită, iar să fie. Încurcă și firele astea. Așa, bun. Hai să vedem acum. Deci. Tot asta mi strâmbe. Cer să mă aranjez aici să mă fac comod. Deci ăsta e microfonul, da? Și încercăm să-l scoatem. Din păcate, este prins și el cu solder mask. Uite că se umflă. E prostie. Înțeleg, efectiv e lipit. Așa. Când am vorbit cu clientul, ne-a trimis o poză despre rezistența în cauza asta. Acolo ceva este pe placă lipit, dar arată un blob mare de cositor peste toată zona asta, după cum văd eu pe microscop. Da? Deci dacă ne uităm aici, el spune că rezistența asta de aici este cea în cauză, care ar trebui lipită. A fost lipită peste 3 peduri, nu știu de ce, dar ne uităm. De asemenea, aici n-ar trebui să fie nimic, după cum văd în poza aceea. Bun, și aici ar trebui să fie microfonul. Nu înțeleg de ce a fost dat aici cu mask, cum a putut deranja zona aia. Bun, hai să scoatem și rezistența asta alta, care deja este aici. Vreau să mă uit să vedem ce mai este în zona, să nu deranjăm ceva. Da, cred că este ok. Așa, hai să vedem. Era ce cositor a folosit de fel să nu mai așa de greu. Efectiv nu vrea să se moaie. Deci asta nu era bine lipit, vedeți? Era lipit aici numai un pic. Bun, a ieșit. Da. Greu. Așa, hai să pregătim un pic și să schimbăm acolo cositorul. Să reparăm zona aceea, că nu arată bine deloc. Îmi pregătesc aici niște bureței ca să putem curăța. Bun. Să schimb vârful. Și o să folosesc ceva mai low melt. Numai ca să schimbăm aliajul, să putem trage un pic cu tresa ca lumea. Așa.
Așa, bun. Și hai să curățăm și padurile de la microfon. Pentru că nu-mi place aliajul ăsta care este aici. Perfect. Și acum luăm o bucată de tresă. Și să vedem are roșin cu vârful acesta. Dacă nu, îl luăm pe la mai mare. Da, cred că va fi ok. Fiindcă am folosit low melt. Așa. Bun, și hai să curățim și aici. Așa, perfect. Bun, acum nouă rezistența ne va trebui pusă aici pe primele două peduri. Hai să vedem ce ne-a trimis în punguriță. Cred că totuși este prea mică. Sau nu? Ia să vedem. Da, nu, este bună. Ok. Hai să încercăm să punem acum o bucată mică de cositor pe unul din peduri. O să încerc să o fac fără aer cald. Voi folosi niște sacâz, că mă ajută mai mult în zona aia. Așa, cred că este suficient. Bun, nu merge așa. Nicio problemă, curățăm. Schimbăm vârful. Și urmăm o abordare diferită. Bun. Luăm niște pasta de 180. Așa, luăm un vârf mai finuț. Bun, și încercăm să punem pasta aici, să facem un blob și aici să facem altul. Bun. Și acum venim din nou cu aer cald. Mi-am pierdut rezistența, nu se poate. Nu-i bai că mai avem încă 100. Desfacem alta. E un pic cam mult cositor acolo. Da, trecem peste asta. Bun, și hai să dăm cu aer cald. Îmi orientez un pic invers placa, fiindcă vreau să suflu aerul cald înspre exterior, cum ar veni. Placa e destul de groasă, are o iniție termică mare. Deci că e laptop, nu telefon.
Rezistența este de proastă calitate. Întinde destul de rău cuțitorul pe ea. Da, cred că e ok. Da, și asta le găsiți cu 1 cent, 2 cenți, 5 cenți, 10 cenți, 20 de cenți. Depinde de calitatea lor. Unele sunt bune, altele nu. Bun, e ok. Acum, la microfon vom folosi un solder din asta low melt. Fiindcă nu vreau să încercăm cu 180, nu încercăm cu 180, nu vreau să îl forțăm tare. Tot așa voi urma aceeași abordare. De fapt, nici nu. Oare unde mi este? Lamă. Dacă nu mi-ar tremura mâinile în halul ăsta, ar fi grozav. Bun, vreau să încerc să așez cositor pe peduri. Aș vrea cumva să fie în mod egal distribuită. Așa. Pasta asta are și flux în dânsa. Aici e un pic cam mult, așa că mai iau din el. Bun, și aici cred că e un pic cam puțin. Așa, hai să vedem ce e asta așa. Și după aia mai insistăm. Îmi trebuie cealaltă pensetă. Bun, nu e bun. Evident ne mai trebuie. Trebuie mai mult, așa că acum dacă e cald, voi folosi vârful ăsta. Bun, încălăm o masă. Problema. Că vin cu aer cald acum. Bun, aici e prea mult. Așa. Cercul arată bine. Și să încercăm un pic de tresă, dar nu o să mă ajute vârful ăsta de nicio culoare, cred. Să luăm un pic din surplusul de aici, perfect. Așa. Mai dăm un pic. Cred că e ok. Bun. Voi pune foarte puțin lux. Incredibil de puțin. Așa. Și hai să luăm un microfon. Am văzut că mi-a trimis ceva microfoane. Să vedem. Oare de ce sunt? Sunt două feluri. Asta nu seamănă. Ceea ce ne trebuie nouă. Chiar deloc. Da, nu arată așa. Și asta la alt. Dar penseta nu o secundă.
Să vedem ce ne iasă aici. Pe jos. Bun, asta e ce trebuie. Ok. Ce nu mi-e mie clar este dacă asta are o calitate bună sau mai îndoielnică. Așa că aș încerca, deși nu vreau să... Nu încerc. Nu vreau să introduc flux în el. Ok. Cred că nici nu e bine să-l încălzim direct. Așa că voi încălzi întâi placa. Folosim mai puțin. 20. Ia să vedem acum. Nu începe să se topească cositorul meu. Mai durează un pic, aștept pedul ăsta de jos dreapta, fiindcă este... E cel de masă. Așa, și vedeți că acum asta dansează microfonul. Eu zic că este destul de bine prins. Acum cât e fierbinte placa, venim cu un pic de IPA, de alcool izopropilic, încă asta se și evaporă în momentul în care o atingem, deoarece e caldă. Bun, încercăm o dată. Încercăm să prindem și acele margini. Azi m-am trezit în formă deloc, mă și doar un pic capul. Ce nu e bine, da? Ciocanul meu de lipit. Ce figuri. Ok. Hai să vedem cum arată, ori îl vedem așa. Da, pedurile sunt prinse perfect. Și așa. Pedurile sunt prinse perfect. Deci lucrarea, eu zic că este excelentă. Bun, aici vedem gaura de la microfon. Putem folosi un bețigaș aici un pic să mai curățăm. Așa, nu știu aici dacă a fost ceva pe colțul ăla. Dar se vede bine, se vede și membrana microfonului prin găurica aceea. Nu se vede să fie intrată nimica. Așa, rezistența este pusă bine. Putem să o și măsurăm, să vedem ce valoare are în circuit. Să dăm un conect la multimetru în ohmi. Așa, îl vedeți acolo multimetru. Să vedem cât are. 47 de ohmi. Scuze, 47 de ohmi. Mersi. Are în circuit. Bun, cam atâta. Cred că cu asta am terminat. Continuăm cu celălalt, cu telefonul. Am înțeles acum de la persoana respectivă că telefonul are o problemă cu încărcarea. Bun, vreau să mă uit toată la poza aceea care mi-a trimis-o. Oare unde Dumnezeu e WhatsApp-ul?
Ceva lipsește aici? Nu lipsește, nu. Deci pe partea avem o rezistență doar. Pe partea asta altă avem ceva, apoi un condensator, apoi nimic, apoi rezistența care am lipit-o. Am pus un pic amulcositor, dar aia nu-i problema. Bun, arată bine. Revin cu telefonul să vedem ce are ăla. Așa, bun, am revenit. Un pic să-mi setez scaunul, să nu mă mai las pe spate. SE-ul acesta, tot de la urmăritorul nostru, nu încarcă. Bun, de obicei nu fac SE-uri fiindcă au o problemă, v-am zis, din fabrică și nu prea vreau să dau garanție. Hai să vedem, i-am explicat omului, a zis că nu-l interesează, îi trebuie doar să rezolvăm încărcarea. Îl conectăm la curent, pornește, punem o hârtie pe el, să nu fie ceva față. Bun, încă este pe logo, este un SE2 din 2020, am aflat. Cum nu repar de asta, nu prea îmi plăci. Vedem ce găsim, ce problemă avem. Îl vedeți acolo sus la USB supply cum se comportă. Bun, și s-a stins. Asta a fost tot. Așa cum am zice că bateria este gata. Bun. Evident, încărcarea nu este bună. Un pic să mut tastatura. Să pornesc încălzitorul ăsta până una alta. Îi desfacem șuruburile de jos. Așa, și îl punem un pic pe plită să se încălzească și până una alta hai să căutăm ceva placă de SE. SE2, da, vedeți voi? Aici e o problemă. Nu știu dacă să găsesc așa ceva. Asta nu este. Nu prea am cum, nu prea fac. Am pungat tot felul. Ia să vedem. Asta nu e ceva mini. XR. SE2. Taram, că am găsit. Asta e XR. Asta e un 8 Plus. XR. Și asta e tot un 8 Plus. Bun, da, avem un SE2. Aia este bine. Chipul USB este undeva aici sub shield-ul ăsta, așa că asta va trebui să îl tăiem. Da, nu folosim aer cald, ci efectiv îl tăiem. Bun, aia e bine dacă am găsit. Sunt mega încântat. Punem ligheanul deoparte. Așa. Și așteptăm să se încălzească telefonul până una alta. Dar să-mi aranjez eu aici înapoi lucrurile. Bun. Și să scot cula de desfăcut. Foarte, foarte prost stăm cu spațiu aici. Bun. Cred că pot opri pedul încălzit. Și hai să încercăm să-i desfacem ecranul cu asta. Acum mulți o să râdă, dar nici nu pot cu asta, cred că. Sincer, nu cred că ține ventuza. Normal trebuie să schimb. Uite că ține. Ei, perfect. Bun, asta îl putem pune la locul lui. Și să vedem.
prindem un pic de lumină aici, că e cam întunericime. Bun. Așa, hai să deconectăm bateria. Ecranul. Îi desfacem și șildul ăsta de aici de sus. Nu prea s-a obișnuit eu cu asta. Am zis că nu prea repar. De genul ăsta n-am mai desfăcut de foarte mult timp. Le reparam pe vremuri când erau mai scumpe și aveau problema aia de fabrică care se rup traseele, dar e o reparație scumpă, sincer, aș cere 400 de lei și nu cred că lumea mai dă atâta. Vreau întâi să mă uit sub microscop, hai să vedem noi cum arată aici. Sunt doar curios dacă avem o problemă cu pinii de date. Hai să schimbăm view, că Milena să întorc camera, să vedeți doar microscopul. Da, și aici avem o problemă cu un pin de date, în sensul că mi se pare că e un pic mi se pare că sunt un pic destrânse. Deci cineva a insistat aici cu baterii diverse. A frecat un pic mufa asta. Vreau să mă asigur că fac contact astea și că nu este problemă de la contacte, de fapt și de drept. Da? Ca să nu ne ocupăm și bateria asta. Nu cred că e cea mai grozavă ever. Nici nu cred că e originală. Cred că a fost transplantat modulul. Vezi? De-aia mă enervează că bateria nu e ce trebuie. Așa, hai să revenim aici. Și să mai încercăm o încărcare. Bateria nu e originală și cred că a fost transplantat BMS-ul sau cum se numește. N-am mai pus ecranul, vreau doar să văd dacă există vreun semn de încărcare. Fiindcă bateria nu e originală, mi-e și groază să nu fie defectă ea în sine. Da, nu pare să încarce de nicio culoare. Efectiv. Bun. Acum o să mă risc și o să-l desfac. Bun, hai să vedem întâi. Nici nu mă risc. Îi deconectez mufele și vreau să mă uit pe... să vedem sub microscop mufa asta la alta. Nu mufa, pardon, placa donatoare. Vreau să vedem dacă este underfield chipul sau nu. Pentru că dacă e underfield și bateria e aia de acolo, mi-e cam groază, v-am zis, să mă ocup de el. Din simplu motiv că poate fi bateria de vină. Și eu cum nu
V-am zis, evit complet să repară SE-uri. Nu merită nici financiar. Bun, am desfăcut unde trebuia. Unde este chipul de USB? Dumnezeule Sfinte. Oare nu e SE2 asta? Se pomenești că nu e SE2. Ce procesorul vieții, că pe placa am scris aici SE2. Aici oricum nu putem vedea. E rar să fie. Deci nu arată bine deloc. Hai să ne uităm. Deci asta nu... Eu mă uit aici pe board view la SE2. Trebuie să vă pun și pe voi să vedeți. Și aici ar trebui să avem... Hai să căutăm un SE3 să vedem. O fi un SE3 asta meu. Și e scris greșit. Deci categoric nu. Și să deschidem un SE primul. Asta e SE1. Bun, asta sigur nu este. Dar de ce e altfel, mă? Eu nu înțeleg. Dacă întorc așa SE2, hai să ne uităm așa. SE2 arată așa. Deci e diferit. Deci e la fel. Bun. Ce diferit. Deci, jur, nu înțeleg. Da, asta e SE3 a meu. Sarmula. Scuze. Bun, asta e SE3 placa mea și mie îmi trebuie SE2. E rar să fie. Aia e o problemă, fiindcă nu am. Bun, hai să desfacem placa lui. Să vedem ce avem acolo. Nu am placă de SE2. M-am bucurat degeaba când am găsit aia. Că am scris pe SE2, dar aparent este SE3. Ceea ce este cam nasol. Bun, bun. Mă nervează și situația bateriei. Că nu este originală sau măcar întreagă. Și atunci nu știu dacă problema este din baterie sau din placă. Bun, aici nu prea văd în partea aia, trebuie să mă uit la microscop că-s bătrân. N-am ce face.
Super enervantă chestia asta cu roborile. Da, mai bine desfaci la astea cum erau astea 7-urile, 8-urile. Desfaci niște șuruburi și după aia ok, nu trebuie să mai dezlipești plăci lipite între ele. Șurubelnița asta, șurubelnița de fapt, da, nu mai are nimic magnetic, din păcate. Așa că trebuie să le culeg cu mâna. Bun, nu știu ce am aici, un pic să mă uit sub microscop să vedem. Să vedem ce mai avem. Și aici avem o mufă. Bun. Aici nu mai avem nimica. Aici nu cred că mai avem nimica. Nu mai văd șuruburi. Mai am ceva, mi se agață aici, ce se întâmplă? Ce-mi lipsește? Ce n-am desfăcut? Asta ar trebui să se ridice aici așa, fără probleme, să iasă, să iasă. Ah, bine. Aici avem un șurubel. Bun. Îl desfacem pe dânsul. Așa. Acum ieși. Iese. Bun. Și a ieșit placa. Hai să ne uităm aici unde ar trebui să fie chipul de USB și de încărcare. Și să vedem ce chip are. Teoretic asta e cu A13, cred că, dacă nu mă înșel. SE2, procesor A13 Bionic. Aia înseamnă că ar trebui să fie ca un 11 sau 11 Pro, 11 Pro Max. Același procesor, poate avem noroc să fie același chip. Da. Și bineînțeles că este totul underfill. Deci chipul de USB e aici sus. Bun, hai să ne uităm la placa mea. Placa mea, chipul de încărcare de USB nu este nicăieri pe aici. S3. Asta nu e aici. Asta e aici și 1612A1. 1612A1 și vedeți voi, chipul de încărcare, charging IC-ul este de aici, tot este underfilled. Tot. No. Asta nu mersi, nu le schimb, asta nu e underfill, asta îl schimb. Dacă găsesc altul, fără probleme. Deci asta este chipul care se ocupă de comunicația pe USB. Asta este chipul de încărcare. Da? Acum nu știm care e problema, care dintre ele ar fi de bai. În general, astea se beleu. 161, 2A1. Bun, hai să căutăm niște plăci. Să vedem noi. Am ceva plăci de 11. Asta e 11 Pro Max. Le desfăcut. Să vedem 11 Pro. Oare unde este chipul lor de încărcare? De USB. Aici. 161 2A1. Perfect. Bun, 11 Pro. Astea sunt plăci bune, care le-am scos eu, le am în niște cutiuțe aici, niște sertare. O să încerc să nu descompletez din ele, o să caut în placa mea, în vălăul meu care l-ați văzut adineauri. Să vedem dacă găsim
o placă de 11 Pro. E de 11 n-ar fi bună, dar la de 11 să e un pic mai complicat cu ele. Vă explic și de ce. A13, 11 Pro, îmi lipsește chipul de pe ea. Bun, mai insistăm, nu-i problemă. Asta e un 11, lipsește chipul. E interesant că de 11 Pro și Pro Max ar fi trebuit să am foarte multe. Că pe vremuri acolo ele destul de mult. Bun, asta e tot 11, nu este chipul pe ea. Mai insistăm. Dureze puțin că le iau unul cu câte unul. Și sunt multe naibii aici. Măcar să iau plăcile astea de MacBook-uri. La o parte. Bun, și de pe ăla lipsește. Dumnezeu. Asta e un iPad. Bun, asta are chip pe el, asta nu are chip. Bun, am găsit unul pe care. Hai să vedem ce rezolvăm. Dăm vălău înapoi. Vălău cu piesă. Așa, și hai să vedem aici la microscop. Sper că e ok camera aia. Nu-mi place. Bun, o să iau totuși de pe placa asta care 100% e bună. E o placă donatoare, dar nu ce face. Nu vreau să mă risc. Hai să luăm chipul de pe ea. Să-l pregătim. Desigur așa scria, nu? 161 2A1 și pe ăsta PSE-ul nostru 161 2A1. Bun. Ne facem de minune. Așa, și hai să-i dăm la asta. 380. Curios ce chip pe încărcare are 11-lea. Ne uităm imediat la el. Bun. Chipul ne-a ieșit. Între timp l-am scăpat că cam așa în el. Na, mă. Extraordinar. De Dumnezeu s-a dus. Na, deci așa ceva n-am mai pomenit. De aici e goner. Nu pot să cred că mi-a scăpat.
Ia, nebunesc, deci nu-l mai găsesc. Dumnezeule sfinte. A zburat de la aer. Masa asta cu picățele, nicio șansă să-l găsesc. Bun. Să căutăm. Să vedem ce mai avem aici. 11 simplu. 11 Pro Max. La 11 Pro Max nu am... La 11 Pro Max nu am desfăcut nicio placă. Așa că trecem direct la 11. Din asta am 7000 de plăci. Bun, niciuna nu e desfăcută. Da, așa ni se întâmplă aici. E nasol că îi, este sub acest shield. Trebuie să desfac toți bureței ăștia. Ce se întâmplă cu microfonul meu? Ba, nu se aude bine. Bun. Și mai avem partea asta alta. Și acum eu trebuie să desfac shield-ul ăsta mare. Plăcile nu sunt desfăcute, deci o să meargă și mai greu. Dar îmi pun un vârf mare. Punem un nozzle din asta super generos. Îi dăm blana. Bun. Nu știu ce face figur la microfonul meu. Ori nu știu. Mofa, cred că face asta. Nu dacă ești. Nu. O să luăm și chipul Condron. Este 61 2 a 1. E perfect. Hai să nu scap de data asta. Am căcat. Chiar de lumina. Așa. Și să vedem acum unde e placa noastră. Aici. Bun, hai să pregătim întâi chipul respectiv. Dăm ciocanul mai încet. Bun. Luăm un pic de sacâz. Un pic cam mult. Deci numai un pic să-mi iau și un stencil. Asta este de 11, ok. Bun, pregătit și să-mi pregătesc niște bureței. De aici 2 sunt suficienți. Și hai să-i dăm cu un pic de cositor. E ok. Și acum mai dăm cu un pic de alcool să curățăm sacăzul. Să ne ia puțin. Da, e mult mai bun decât
fluxul. Bun, ne întoarcem și dăm un pic și pe partea cealaltă. Așa, cred că este ok. Bun. Curăț puțin și vârful de la pensetă. Așa. Da, deja am lucrat la asta de m-am plictisit. Am căcat. Evident nu merită. Vârful ăsta meu este pe terminate, efectiv. Să mărim un pic să vedeți și voi ceva și să căutăm tensilul, oare asta o fi? Da, asta pare a fi. Perfect. Luăm un pic de pastă de 183. Așa. Caut unde e mai uscată, că mi-e lene să mai iau hârtia acum să o usc. Da? Nu e foarte uscată, dar e ok, și zic eu. Așa, și hai să facem niște biluțe. Vedeți ce se întâmplă dacă nu e uscată bine, fierbe fluxul ăla din ea, vedeți, și se umflă cumva biluțele, nu e problema, că l-am rezolvat. Firul ăsta nu este pus bine deloc aici, trebuie să mi le aranjez un pic. Bun, stai să curățăm un pic stencilul, să fie pregătit pentru următoarea aventură. Bun, pune la loc. Mai dăm la asta un reflow. Așa, perfect. Bun, stai un pic să-mi aranjez firul ăsta, că nu e bine deloc aici. Așa. Bun. Chipul este pregătit. Și lăsăm aici pe pedul ăsta. Și hai să ne ocupăm de placă. Va trebui să-mi iau înapoi nozzle-ul cel mic. S-a oprit asta. Da, și să vezi ce o să mă enervez eu când schimbăm asta și nu o să meargă. Și eu chipul ăla care e underfill chiar nu vreau să-l schimb. Vizitator, urmăritor, sau cum se zice. Urmăritor, neurmăritor, da. Treaba se împute. Dacă schimbăm aici, am fac un semn aici să știu în ce parte e pinul 1. Bun, și aici sus vedeți că am nandul, da? Deci se vede colțul ăsta de aici. O să pun deasupra o plăcuță din asta de cupru, ca să nu încălzim nandul, da? Nu știu, să nu încălzim, mai bine pun plăcuța pe partea asta, că să nu încălzim chipurile astea care sunt underfill. Da, și acum riscul maxim e să nu recăm alte chipuri care sunt underfill din zonă, cum încălzim placa. Sincer să fiu, eu nu cred că asta este problema.
Sincer să fiu, cred că bateria e de rahat. Sau poate chiar chipul de încărcare, care e underfill. Acum asta îl forțez, de-aia vedeți că crapă aici, da? Le forțez să iasă cât mai repede și să nu stresăm tare termic placa. Și aici am mișcat dioda aia, dar nu cred că este problema. E ok. Bun, și acum hai să vedem cum am putea să curățim noi pedurile. Pun tot așa, pun sacâz. Folosesc sacâz, nu folosesc flux. Hai să vedem vârful ăsta. Îl putem strecura noi cumva acolo. Încercăm așa. Pun un low melt, gen de 148, ca să putem să tragem cu wick-ul mai ușor apoi. Bun, sacăzul ăsta e bun, că nu se arde. Nu curge peste tot. Deci e ok. Așa, să vedem acum oare reușim cu bucata asta, e un pic cam mare. E mers la fix. Efectiv. Da. Perfect. Așa, punem înapoi bucata de cupru, ca să nu deranjăm piesele celelalte. Dăm temperatura și aer un pic mai mici. Punem chipul nostru fresh. Nou. Așa cumva. Și așteptăm să cadă acolo frumos în loc. Bun, și acum îl vedem că s-a așezat. Putem să-i dăm un bump. Da? Vedem că sare înapoi. Nu mai insistăm. Da? Și acum un pic de alcool putem folosi să ștergem un pic din sacăz, deși sacăzul ăla este genial, că izolează foarte bine, nu corodează. Da? Nu este ca fluxul să rămână coroziv sau ceva de genul. Bun. Așa, hai să răcim un pic placa. Bun. Hai să punem placa înapoi și să vedem ce sărăcie am făcut. De să nu zici că am uitat să iau. Eu ce prostă. Un pic. Am uitat să iau burățelul ăla de acolo. Încercăm să le băgăm înapoi. Bun, nu mă interesează decât momentan portul de încărcare. Dacă aș reuși cumva să-l bag, îl conectez.
Așa, și bateria. Poștă de încărcare și bateria. Bun. Hai să vedem, sper că e ok. Nu știu dacă intră bine mufa asta. Să luăm mufa de încărcare și să vedem marea minune. Foarte slabe șanse. Bun, ne uităm acolo sus la USB supply. Pare chiar fail. Da, îl las un pic așa. Pun pe pauză și revin. Bun, văd că ceva s-a schimbat. Nu știu dacă e un curent de boot sau chiar încarcă. Cred că mi-ar trebui ecranul. Hai să vedem pe ecran ce ne arată. Desfac un pic bateria. Să-i conectăm ecranul. Bun. Partea de sus nu ne interesează. Dar de rău intră mufa asta. Sper că e ok. Să vedem ce se întâmplă acum. Apare ceva. Îmi apare lipsă baterie, cred că nu face contact cu bateria ca lumea. Acum mi s-a desfăcut mufa cealaltă. Pută de dracu, bun. Hai că-i pun șuruburile. Că nu mă ne chinuim aiurea. Hai să punem niște șurubele. Trebuie magnetul. Bun, parcă data trecută nu ajunsese așa la 400 de mAh. Dar acolo era șurubul, nici nu mai știu. Cred că da, și asta aici. Așa, și mai avem unul mic. Asta de aici. Care vine aici. Bun. Să-i punem mufele astea. Mă pun un pic sub microscop. Că eu sunt orb ca un liliac. Și călca cablul ăsta cu scaunul, ar fi grozav. Bun, vreau să conectez înapoi mufele astea ca lumea. Acum nu vă mai pun imaginea de pe microscop, că n-are niciun rost. Înțelegeți ce fac. Bun, astea sunt montate. Să încercăm acum cu ecranul. Îl pun și asta de sus. Bun. Asta de aici mică mă enervează și ea. Deci telefonul ăsta a fost super chinuit. Se vede după cât de strâmbe sunt toate mufele. Bun, hai să vedem. Bun, deci avem un curent de pre-charge, ceea ce este bine. Îl las așa, punem pe pauză și așteptăm să vedem ce se întâmplă.
Bine, am fost să fumez o țigară. Văd că a negociat la 9 volți. Da, și uite, telefonul a pornit și e deja 11%. Scot, e ok. Bag înapoi. Mi-arată încărcare, a ajuns la 12%. Dacă ne uităm la USB supply, iarăși a negociat 9 volți și încarcă bine. Bun, păi cam asta a fost. Lucrare de la un urmăritor. Mă bucur că am rezolvat problema. Sper că v-a plăcut și vouă, a fost mai diferit așa. Și ce să zic, ne vedem data viitoare, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o, mă ajută foarte mult și pe data viitoare, salut!